Am ajuns că la un moment dat nu mai era sculptură, când se dădea un an era sculptură, un an nu era sculptură și așa mai departe. Și la un moment dat am ajuns și la culoare, în afară de faptul că în liceu am făcut culoare, dar nu era treaba mea. Da, și la un moment dat mi-am dat seama că chiar mă pricep. Și atunci m-am folosit de chestia asta. Și ai dat la pictură. N-am dat niciunde. Am dat la plezneală. Am început să pictez. Adică să stai acolo cu niște titani e foarte comod și mișto. Da, acolo mi-am trăit copilăria din plin. Cine era pe acolo? Maestru Rusu, maestru Brudașcu, maestru Maniu, maestru Vetro, maestru Gherghei, erau o grămadă de maestri. Toți la comun, într-o hală? Nu, sau? fiecare avea atelierul lui. Ateliere de la UAP. Și comunicau și eu mă jucam printre ei și uite așa. Vreau să fug de când am înțeles unde trăiesc. Nu e vorba despre asta. Totdeauna am vrut să fug. Toți vrem să fugim. Unul nu vrea să rămână pe loc. Nu. Perioada respectivă aveam avantajul că a depăși granițele țării însemna o realizare. Istoria ne arăta altceva. Da. Și până la urmă mi-am îndeplinit visul. Am plecat. Ai ajuns în Grecia. Da. Acolo am reanalizat culorile, pentru că acolo, fiind altă lumină în Grecia, am înțeles altfel culoarea. Și am luat-o de la zero. Albastru nu mai era ăla pe care îl știam eu în toate nuanțele lui și în toate farmecele lui, era altul. Nu, am luat-o de la cap. Se întâmplă la un moment dat în viață și ai să te miri că trebuie să te întorci în tinerețe foarte mult, să-ți dea seama când cineva spune o vorbă pe care te urmărește toată viața și totul este să o recunoști la un moment dat. Și la un moment dat m-am prins de o singură chestie, că ok, toate bune și frumoase, știi, fiecare știe să, la un moment dat să picteze un ochi sau să deseneze sau ce vrei tu pe lumea asta, sau un fragment anatomic sau un corp întreg sau ce-o fi aia se învață. Ok, o învăț. Dar ceea ce ai tu de spus se învață mai greu. Și atunci trebuie să te descoperi pe tine ceea ce e nasol. Deci a fost un moment... Poți să dai în vicii, poți să dai în damblagel, poți să dai în temir, ce? Deci poți să zici că pentru tine declicul a fost momentul în care te-ai descoperit pe tine sau în care te-ai analizat mai bine? Sau nu, în care m-am hotărât să am un pic mai mult curaj. Eu eram în drum spre America, vreau să mă duc în America. Și m-am oprit la München și s-a întâmplat să fie frumos. Să rămâi acolo. Să rămân acolo, da. Ai pictat mult în Germania? Da, foarte mult. Acolo ai pictat cel mai mult? Cel mai mult, Mai mult decât în Grecia? Mult mai mult. Mult mai mult pentru că aveam confortul meu, aveam atelierul ăla imens în care puteam să-mi dau drumul. Și lucram și la 7-8 lucrări deodată, că aveam spațiu. Nu mai mergea una, mergea era altă. Nu mai mergea pictatul, mergea scrisul. Nu? Și așa mai departe. Toll. Gefällt dir? Ja. Schenke ich dir. Das kann ich nicht annehmen. Doch, doch, das kannst du.
Häng's auf mit dem Gedanken, dass ein rumänischer Minister mit 3 seiner Monatsgehälter dafür geboten hat. Warum hast du es ihm nicht verkauft? Weil er ein korruptes Arschloch ist. Deshalb. Das kann nicht dein Ernst sein, oder? Doch, doch. În ultima tavernă vreo 100 de concerte au fost. Și în prima tavernă, Și acolo. Și acolo. cel puțin, mai ales când erau jam session-urile Da, și nopțile da. alea în care veneau artiștii din Timișoara. Și Da, cel mai mare număr de artiști care au performat în taverna veche, într-o seară au fost de 7 trupe, care au cântat unul după celălalt. A fost fain. Superb a fost. Fred Wesley, trombonistul James Brown, Blige Curry, Blackbird, Red Hot Chili Peppers, da. Fain. Printre ultimii. He's that old man, he really got something to say. He's that old man, he really got something to say. He's that old man, got a bit of music to it. I like to celebrate and have a good time. That's that old man. Acum nu mai există taverna fizic. Există numai psihic. Spiritual. Hai noroc. hai noroc. Yeah, got a losing hand. Not giving on your love, baby. Yeah, got a losing hand. Your ways keep changing. Cumva trebuie să te pregătești să fii sincer. Știi, trecând peste toate obstacolele alea, că poate asta e penibilă, poate asta... poate mă fac de căcat, poate dau că slab, poate că aia, poate... Știi, toate prostiile alea. Stai drum. Bă, am avut o armată de oameni buni în jurul meu. Foarte mulți. Prieteni, partenere de viață, soții, logodice, neveste, ce vrei tu, toți au contribuit la ce trebuie. Chiar mai mult decât ar fi fost cazul. Deci eu aș fi făcut mult mai puțin în locul lor. Te-au cam iubit femeile în viața asta. Nu neapărat femeile, prietenii. Probabil că am reușit să-i conving cu ceva, habar n-am. Poate cu chiar acest habar n-am. Deci, bă, știi cum e cu o lucrare? Ori iese, ori nu iese. Și alea pe care le lași ani de zile, alea nu se iasă niciodată. Da, nu știu de ce nu le strici din start. Dar când e să-ți iasă, îți iese. Și cam știi că ți-a ieșit. Aici este toată învățătura, să știi când te oprești. Tu îți dai drumul, te duci acolo și la un moment dat e gata, tu nu te prinzi. Resemnarea e urâtă, într-adevăr, dar la un moment dat, bă, ești dus în unghiul ăla din care nu mai e să cui. Și asta vine, într-adevăr, vine din lipsa de comunicare, care ne-a fost indusă de atâta timp. Și comunicarea tot mai
printre obstacole. Și ajungem să nu mai comunicăm. Monologul intern să fie mult mai intens decât comunicarea de paciente. Ce se mai fac și la asta? Îi dau transfuzii câte vrea, că tot mortăi. Acum să nu exagerăm. Nu l-am pe Dumnezeu niciunde. Încerc eu să mă strecor câte un pic în grațiile Lui, atâta tot. N-ai cum să le ai pe Dumnezeu.